Acum mergem cu 0% baterie. Deci m-am speriat. Doamne, nu mai avem baterie. Suntem în afara Bucureștiului și am rămas aici, practic. Astăzi să vedem ce se întâmplă cu mașina dacă rămânem fără baterie, mai exact 0%. Ce se întâmplă dacă rămâi fără baterie la Tesla? E bine, nu am experimentat treaba asta până acum, dar astăzi o să vedem ce se întâmplă dacă atingem borna de 0% la baterie. Nu vă recomand să faceți treaba asta dacă aveți mașină electrică, pentru că vă poate afecta bateria. Eu o să încerc să fac cât mai sigur posibil. Să vedem ce o să se întâmple în acest video. Nu uitați, dați acolo pe butonul de like, măcar pentru acest risc asumat, și să vă abonați dacă sunteți noi pe canal. Haideți să începem. Avem 15% baterie. Asta înseamnă că putem să mai facem încă 63 de kilometri. O să mergem cu bateria asta pe care o avem în zona de nord a Bucureștiului și o să încercăm să ne plimbăm cât de mult posibil până să ajungem la 0%, să vedem ce se va întâmpla cu mașina, cum va reacționa mașina, și ulterior o să mergem să încărcăm și mașina și o să vă arăt de la 0% cât durează și cât costă. E pentru prima dată când am emoții să fac un videoclip, pentru că de data asta risc mașina, practic risc bateria, care e cea mai scumpă parte din mașină. Dacă nu știați treaba asta, la Tesla cea mai scumpă parte este bateria. Am ajuns și la autostrada a 3. 11% baterie, o să-i dăm tare acum pe autostradă către nord și sperăm să se ducă procentele în jos și să ajungem undeva în apropierea unui încărcător. O să fie destul de riscant, dar sper să fie ok. Deja încep să am emoții pentru că am 5% baterie și n-am mai experimentat până acum să ajung cu mașina la 0%. Cel mai puțină baterie cât am avut până acum la mașina asta a fost 1%. Am ajuns o dată cu 1% la un supercharger intenționat la Pitești și atunci a fost cel mai puțin cu cât am ajuns. Aveam autonomie vreo 6 km, ceva în genul ăsta. Acum o să fie și mai puțin. Suntem pe pretaua de accelerare, avem 5% baterie și o să facem un 0-100 să vedem în cât timp se întâmplă. 3, 2, 1 și... Deci și la 5% avem destulă putere, dar 100%, gata. Limita e 100 pe aici, așa că suntem bine. Deci la 3% ia să vedem. Mamă! Deci și la 3% tot are putere foarte bună. Și la 3% cred că e o mică scădere, oricum ar trebui să fie o scădere, pentru că totuși nu mai are atâta putere. Din câte știu eu, dacă ai mai multă baterie, are o performanță mai bună mașina. Dar cred că la vitezele mici oricum se simte puternică. Dacă dăm la București și la supercharger, ne spune că vom ajunge cu minus 2% baterie. Adică în momentul de față nu mai este o variantă să încărcăm la supercharger. Suntem deja prea departe ca să încărcăm la supercharger. Trebuie să găsim o stație de încărcare undeva în zona de nord aici. Avem 1% baterie. Lăsăm pe asta să treacă. Avem 30 la oră. Facem accelerare la 1%. Păi ești nebun? Eu nu prea sesizez diferența. Avem 1% baterie și mașina nu prezintă niciun fel de limitare încă. Și 1% baterie avem la mașină. 0. 0. Avem 0% baterie. Și mașina încă funcționează. Deci acum mergem cu 0% baterie. Mamă, și mergem cu 0% baterie în momentul de față. Ok. Ne-am oprit un pic ca să înțelegem care e situația. Deci avem 0% baterie. Mașina e efectiv goală, total. Și tot mai putem să mergem cu mașina. Mai nașpa că uitați-vă unde ne aflăm în momentul de față. Deci avem 0% baterie. În momentul de față ne aflăm între Tunari și Otopeni. Și am rămas aici, practic. Nu, glumesc, n-am rămas aici, vă dați seama că n-am rămas aici. Acum o să mergem să încărcăm mașina la intrare în Otopeni. Aparent, mitul că noi putem folosi mașina și la 0% este adevărat. Avem norocul că sunt niște stații de încărcare în apropiere. O să ne ducem la mega imajul ăsta de la Enelix. Avem un kilometru până la stația de încărcare. Sper să ajungem. Uite, acum ieșim din Tunari. Fix acum am ieșit din Tunari și intrăm în Otopeni. Mamă, dar ce bine, e drumul rău pe aici. Vai de capul meu. E forță drumul pe aici. Accelerație la 0% baterie. Doamne. Ok, mașina asta e insane. Are 0% baterie și încă mai merge accelerația. Nu înțeleg. Uite, 0 km. 0 km, 0% baterie. Nu
Vă recomand să faceți asta acasă. Nu e bine să vă țineți bateria la 0%. Acum, ceea ce fac nu-i deloc bine. Dar e coșul de gunoi, uite-te și tu mașina de gunoi. Bă, rămân fără baterie. Ce ne așteaptă? Stația de încărcare aici, frumos. Nivel baterie prea scăzut. Încărcați imediat pentru a avea siguranța că vehiculul va porni, că va reacționa și că veți evita potențialele reparații la baterie. Deci nu ducem deloc bine. Nu naiba funcționează stația asta, întrebarea mea este că display-ul ăsta nu e pornit. Pare că funcționează care LED-ul ăsta așa. La stația asta trebuie să scoatem cablul de încărcare. Deci m-am speriat, Doamne. Deci sper că așa funcționează, dar cred că așa funcționează. Doamne, deci cum m-am speriat, hai să vedem dacă funcționează. Și băgăm aici. Sesiunea a expirat. Aul, stai puțin, băiatul meu. Și că, ceva n-a funcționat. No shit. Opa, se încarcă! Avem verde! Se încarcă! De la 0%, în 5 ore se încarcă mașina. Wow, ce experiență, deci n-aveți idee, chiar am avut emoții că nu funcționează stația asta. Și să tragem niște concluzii. Exact cum mă așteptam, mașina are o siguranță. Ce înseamnă siguranță? Adică, practic, după ce treci practic de 0%, ea nu se oprește direct, nu se termină bateria, are un buffer. Adică undeva, nu știu exact câți kilometri, nu știu exact câți kilovați, cred că undeva la 3 kilovați, ceva de genul, adică îți asigură vreo 20 de kilometri. Am văzut pe videoclipuri pe YouTube că îți asigură până și 50 de kilometri de autonomie după ce ai trecut de 0% la unele mașini LFP Model 3. Nu știu dacă la asta, nu vreau să experimentez o treabă asta, pentru că afectează cu siguranță bateria. Atât timp cât am adus-o doar un pic la 0%, nu afectează atât de rău, mai ales că am încărcat-o imediat. A few moments later. Avem 17 km de făcut până la supercharger, avem 5% și mergem ușor de data asta. Nu mai facem accelerări nebune, nu ne mai grăbim nicăieri, pentru că am experimentat care este treaba. Oricum, am rămas surprins de ce capacitate are bateria asta. Cu siguranță o să tragem niște concluzii când ajungem acolo. 0% baterie, dar am ajuns la supercharger. Hai să băgăm mașina la încărcat să vedem cu cât se încarcă. 15 și 52 de minute. Hai să vedem în cât timp ajunge la 100%. La 3% deja încarcă cu 120 de kW. Unde noi practic la stația lentă de încărcare încărcam cu 12 kW. Aici se vede diferența supercharger față de stație de încărcare lentă. După 40 de minute, mașina este 99%. Plinul pe care l-am făcut aici la supercharger a fost gratuit, nu a costat, pentru că încă este gratuit superchargerul în România, ceea ce e un lucru destul de bun. Nu știu cât o să mai fie treaba asta, dar nu se aude prea curând să devină cu plată. Și cât m-a costat la Enelix când am încărcat la stația aceea lentă, a costat 5,75 lei. Sper că ați înțeles de ce funcționează mașina la 0% baterie și care e treaba cu acel buffer, acea siguranță de la Tesla. Dacă mai aveți alte întrebări legate de mașină și nu numai, lăsați-le în secția de comentarii și o să încerc să vă răspund la cât mai mulți dintre voi. Eu am fost Andrei, nu uitați de like și subscribe și lăsați în comentarii ce părere aveți despre acest video. O să vă las o inimioară la cât mai mulți dintre voi. Vă pup, ceau!